Bă, fetiță cu fără educație, du-te la baie, spală-te pe ochi și după aia comentează. Nu mai fi hater cu abonații mei. Măcar ei nu ți-au făcut nimic. Tu comentezi cu pis, pis, pis. Da, și de ce ai făcut căcat și mai înjurat? Mi-ai spus din numele meu, Amanda, că sunt o proastă și că să mă las, să-mi șterg contul. Dar cine ești tu, fă aici? Ești maică mea sau taică miu? Ce ești aici ca să-mi șterg contul? Nu, mersi, fă. Ăsta este un sfat prost. Eu nu primesc sfaturi proaste de la haters. Și te rog frumos să nu mai vii cu înjurături, că mă enervez, dau report. Și te rog frumos că numele meu real e Amalia, nu-i fake, îmi cap la tine. Și Păslarul Mihaela nu este numele tău real, este trecut prin numele maică ta, da. Și te rog frumos să nu mă mai înjur, că nu mi se pare normal. Și asta de Amalia, nu o cheamă asta de Amalia, mă cheamă Amalia. Și eu editez foarte bine și fac foarte bine. Dacă nu-ți place, ieși. Și nu mai comenta. Și nu mai fă mișto de mine. Adică că eu sunt broască și tu ești iepuri. De parcă tu ești mai deșteaptă. Dacă sunt proastă, măcar sunt inteligentă. Nu ca tine, dușmană. Că mi-ai fost prietenă, fă. Mi-ai fost prietenă. Făceam videoclipuri non-stop cu tine. Acum, ce dracu s-a întâmplat cu tine? De ce mă înjuri în halul ăsta? Fă. Oricum. Dacă îmi dai report, mă doar în banană, când fac altul. Dar nu trebuie să mă înjuri în halul ăsta. Adică, efectiv, eu nu ți-am făcut nimic și tu începi să mă înjuri. Eu nu ți-am luat abonați, fă. Și potolește de a mă înjura. Nu mai veni cu hate-ul ăla pe nervi. Că mă calci pe nervi, fă. Măcar potolește-te, fă. Nebună care ești. Tu ești nebună și needucată. Mă faci să plâng. Să mă lași de YouTube. Dispar, fă din ochii mei.